Salutare, bine v-am găsit la un nou episod de Skywars și nu sunt alături de nimeni. Cei care nu m-ați văzut skin-ul nou, uitați. Așa mi-a plăcut mie, fiindcă, sau dacă vreți să vă luați skin ca, nu chiar ca ăsta care vă place, vă spun să vă... Că era Max? Na, era Guis. Și bine, hai să începem. Oare? Oare este? Na, ce Max? Mergi 60. Să vedeți ce enervant, am vrut să încep un videoclip, să-l fac. Și când am dat să fac videoclipul, m-a dat o tură spectator, am spus o să ieși și o să pun pe pauză până aici. Am ieșit, am dat, tot spectator m-a dat și am început iară. După ce am început iară, tot spectator m-a dat. Dacă l-am apăsat. Nu, dacă nu. Bat. Da? De 3 ori m-a dat spectator, deci de 3 ori la rând. Vă dați seama cât de enervant. Acum am pornit altă filmare, ce să fac? Dar nu de 3 ori. Așa. Da. Știți cât este de enervant? Deci pe mapa asta odată m-a bătut unul. Asta e mapa mea preferată. Doar odată m-a bătut unul. Dar m-a bătut fiindcă avea nu avea sabie deloc. Nu avea sabie, dar și m-a bătut fiindcă nu și-a luat sabie, nici eu. Când am luat din chesturi, dat un chest și n-am avut. Și nici el n-a avut. Și când am dat, el a fost full, că era, cum să vă spun, el era așa, cum îi spune, mă, Viper. Și a avut, cum să vă spun, full armură de asta, de gold. Așa, la nimic. Și cei care v-ați uitat la videoclipul celălalt de Skywars, am spus că o să filmez cu Adi. Ei bine, poate să filmez. Poate. Că sunt aici la cineva, am venit și la aici filmez, dar poate să filmez cu Adi. Dar cred că o să filmez. Poate să filmez. Așa. Dar cred că nici nu mai trebuie să vă spun cât este de enervant să vă dea spectatorul. Că știți. Dacă nu asta. Păi nu dai tu în mine că îți dau idei. Dar că poate. Fuck! M-a omorât. Să pun pe pauză și o să încep dintr-un match acolo. Am început. Uitați, deci dacă faceți așa, nu. Deci spargeți asta de jos și faceți așa, și după ce ați spart, tot faceți așa, și tot dă nice jump și le aveți la voi astea, dacă în caz că nu aveți mâncare, dar trebuie să vedeți. Dar asta vă trebuie foarte mult. Uitați, vedeți? Nice jump, scrie. Uite așa. Am doar o săgeată. Cred că nu este. Doar o fucking săgeată. Și armură, ce să mai spun? N-am nici pantaloni, nici chestii. Mapa asta o urăsc.
Dar eu ajung în joc foarte repede. De fapt nu urăsc, am câștigat odată. De ce să urăsc? 52 nu cred că mă ajung până nu joc, dar că numai eu de acolo că sunt plin de copaci. Și nu uitați dacă vă place episodul, dacă vă plac episoadele de Skywars și de astea, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul meu să fie cât mai mult. Și să spuneți în comentarii ce nu v-a plăcut sau bine. Așa, cam așa. De asta ce nu v-a plăcut în episod. Ajung foarte repede în joc și să nu fie unul pe la spate. Odată să vedeți, a venit unul pe la spate, era full diamond și cu sabie de diamond și nu m-am uitat în spate. Adică niciodată nu m-a dat drumul jos. Și pac, am picat jos. Na. Și tot ăla a câștigat. Să vă spun că eu aveam drum făcut, eram pe mapa asta. Aveam drum făcut, mea pe aici, în el a venit în spate și el n-a mai pus doar 2 blocuri. Și na. Deci aici în joc la 2, ce găsesc. Să pun repede armura. N-am ce spre, nu e bine. Du-și înapoi. E bine deloc. Dă un chestplay, repede. Scriu după așa, dă un chestplay. Să vede diamond, dar trebuie chestplay. Că vine unul, trebuie să vii chestplay. Iară să vede diamond. Nu zic că eu mă pot face și full diamond. Doar că n-avem buțe. Cum nu mă las să mă fac full diamond, nu știu care tot așa am armură bună. Asta e legat. Nu pot să mă spun că n-am armură rea și am armură bună. Ce nu arcul. Ce să-l numeresc? Că e pe cealaltă și alem. Să vezi. Așa îmi doar eu pe ăla, cred. Aoleu, pe ăla fac. Nu rămâne nimic din dacă mă tem. Da. Sunt eu cu ăla. Pregătit să nu mai fi. Nu mai existi. Aoleu, cât am de mai ies. Să nu mai fiu, să nu mai fiu doar eu cu ăla. Să mai fie încă unul. Să fie să mai dea sus. Da. Avem 9 minute, deci cred că aici mai am puțin să pentru votul. Poate să mă filmez în aici. Na, să-l nimeresc. Să mă duc acolo. Deci aici vreau să ajung. Oare e cold?
mai fac? O să mă arunc când dau, să vedeți. Nu o să mai rămână nimic din asta. Stai un pic. Da. A căzut. Și cred că aici s-a închid episodul. Sau de fapt hai să pun pe pauză că eu nu pot filma doar 5. Deci când încep o să... Aici. Așa. Început iar. E tot aia mapa. Să-ți iau chestul ăla din copac. Era un chest. Sau a fost. Că câteodată este băbuit și nu-l mai dă. Nu mai am. Ce să mă? Nu pun armura pe mine și mă duc în el joc. Așa o ajung primul. Nu mă ajung. Trebuie 20. Aici nu știu ce să-mi dau. Uitați aici. Trebuie la lemne. De fapt, de 3 lemne. Wow! Cum? M-am speriat, am crezut că nu am. Că nu ajung acum în el. Ajung. Am unul de la sabi. N-am. Deci dacă e unul în el joc, sunt terminat. Să revin când ajung în mine joc. Aoleu, este unul în mine joc. Să revin imediat, fiindcă eu nu pot filma doar 15 minute. Revenit. Dar este unul aici. Am văzut. Sunt mort. Ce să-l bat, mă, pe ăsta? Deci sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Deci, pa, pa!